Tuturor și bine am găsit și regăsit la un nou episod din seria noastră minunată și mirifică de car parking. Am aici un Jeep de la Cadillac. El a fost crom și efectiv acum e albastru. Bă, e albastru. După cum puteți vedea, a avut un crom exact ca jantele. Mașina are 925 de cai putere și 1804 Nm. Nu are rost să intrăm acolo la tuning. Facem repede repejor aici. Ce poate mașinuța. Am să vedem dacă se și învârte. Dacă ne-ar și pe noi car parkingul ăsta. Care mă cam enervează. Gata, uite că ne bagă. Merge atât de greu. Dar nu știu de ce. Refuel car nici nu ne-a băgat și deja ca săraci. Refuel car. Creșoc că consumă Jeep. Ce ai? Te pui cu Jeep-ul. Consumă mult. Și ai, m-a sărăcit. Am 32 de kilometri pe el. Mers puțin, după părerea mea. Pe o mașină, un Mercedes, de-am făcut videoclip pe el. Nu mai am 200 de kilometri pe el. Adică, gândiți-vă puțin. Când m-am jucat cu el. Mi-a tras vârstea. Ia Mercedes, ia de unde nu-i. Băi, îmi venea să plâng după mașină. E bun, hai, facem și noi plinul aici ca băgață. Măcar în joc. Hai să vedem cum crește acum. Am făcut niciodată plin la mașina asta. Hai să vedem. Ia, cât... Nu, nu mai e aici. Mersi. Ia să-i punem în drift modul. Să vedem. Haide! Uite-o, băi, e nervosă fata. O te pui cu ea. Da. Mi-a făcut cu not NG damage, dar e rezistent Jeep-ul. E una dintre mașinile mele cele mai rezistente când vine vorba de mașinile mele. Adică se strică foarte greu. Uite-mă că driftuiește. Dacă n-am fi nici noi proști. Ia uite-mă, mai zic ceva. Da. Deja am bușit-o destul de tare, de 2 ori, dar mai de 2 ori și nu s-a stricat. Am avut o mașină Merțora, de exemplu. Bă, dădeam ceva un pic mai tare. Bă, frate, NG damage direct. Adică nici nu stăteam la discuții și NG damage. Uite-l, bă, pe ăsta, o să rău, mă, nu te pui cu el. E nervos. Sărac. Trec mir. Hai că da, n-avem nici noi lag. Mă enervează jocul ăsta că-i... Oare să mergem, să nu mergem, nu știu, mă mai gândesc, dacă nu uit, merem. Haide, dă-i! Ia să vedem cât ia pe la sfârșitul podului mașinuța. Rău, uite frate, ia ca lumea! 260, aproape 270. Da, și frâne toaca. Ca să nu zic altceva. Ia să vedem. 250 deja. 300 deja. Alergă, baba, alergă. Babă, pe n-ai că pun la pariu că e mai nou ca mine. Adică e mai tânăr ca mine, dar nu cred. Bine că și eu sunt bătrân. De nu mai pot. Comentarii câți ani am. Dacă nici sunteți cei mai tari. 400, fiți atenți. 400!
Deci, da, 410. Eu zic că 410 ea. YouTube! Dă-i, tati! Dă-i respawn, tati. Ce-ai, frate? Mă, când iei curbe, nu prea fugi așa de curvă. Mașina cu minte, mă. Da, bă, fraților, nici nu ne-a dat în pustietate dacă e. Să povestim despre mașină. Păi, mașina e foarte șmecheră, e un Jeep de la Cadillac, nu știu din ce an, are 925 de cai putere. Eu zic că destui, a prins 410, ați văzut și voi. E luxoasă, e mașina în interior, sunt nou. Stai că acum o lovim, dacă nu suntem atenți. Are interior. Nu are interior. Bă, fraților, eu zic că și merită, are și cai, are de toate. Păi, bă, fraților, eu am fost aici, apăsați pe butonul de like, să vă abonați la canal și scrieți comentarii cu hashtag respect cât mai multe, mă ajută foarte mult, vă rog frumos. Și noi desigur să ne vedem, da, pup și voi,